Salut tuturor! Azi o să vă arăt un truc inventat de mine. Ok, pentru început spune stop, să zicem aici. Ok, cartea ta va fi 5 de inimă neagră. Ok, făcut asta, stai de câteva ori. Ok, acum ce o să fac? O să iau prima carte. Pun buchetul acolo. Și asul de rom va fi cartea mea. Ok, fii atent la carte. Ok, și dacă vreau înapoi cartea mea. Deci, cam asta a fost tot. Spun de acum, trucul nu include cărți trucate, nimic, pachet de cărți normal. Și așa, și aici. Ok, acum o să mă gândesc dacă să pun explicația sau nu. Și acum mai am un lucru de spus. Ne vedem data viitoare.